Sunteți gata? Gata. Încă o dată, bună ziua. Am un anunț sau o informație importantă pentru producătorii agricoli și am considerat că după vizita delegației oficiale de ieri în Federația Rusă, este important să aducem la cunoștință, în primul rând, agricultorilor și întregii societății despre anumite lucruri importante. Ieri, în cadrul întrevederii cu prim-ministrul Federației Rusiei, Dmitri Medvedev, noi am abordat mai multe subiecte economice bilaterale, dincolo de problema prelungirii comerțul liber cu Federația Rusă la anumite produsele agroalimentare, fructe, legume, conserve, vin, precum și de problema majorării numărului de autorizațiilor de transport. Problema asta tot a fost abordată și a fost rezolvată ieri, dar și despre acest lucru mare majoritatea din presă, din societate, deja cunoaște. Dar noi am discutat încă un subiect foarte important pentru producători și exportatorii de fructe. Probabil că toată lumea cunoaște că la noi, începând cu 2010 sau 2011, procesul de a exporta fructe în Federația Rusă este efectuat în baza unei liste speciale. Din punctul nostru de vedere, nu este bine și un comerț civilizat ar trebui să fie fără excepții, fără liste, așa cum este, cum acest comerț există cu Uniunea Europeană, dar chiar și în cadrul acestei liste erau foarte multe întrebări referitor la modul întocmirei. Adică acolo sunt 170 de agenți economici, dintre care foarte mulți sunt intermediari, care nu dispun nici de livezi, nici de infrastructură de post-recoltare. Cum s-au format aceste liste este o mare, mare enigmă. Dar totodată producătorii agricoli adevărați, fermierii cu livezile moderne, cu frigiderele, cu liniile de sortare, nu pot nimeri din motive subiective în acea listă. Iată, ieri acest subiect a fost abordat foarte constructiv din partea Federației Rusiei și, desigur, și din partea Republicii Moldova. Am convenit că în timpul apropiat, foarte scurt, acea listă urmează să fie revizuită, actualizată. Toți intermediarii care în mare parte se ocupă cu niște operațiuni de intermediere și în buzunarele cărora rămâne mare majoritatea veniturilor fermierilor, iată, toți acești intermediari urmează să fie excluși din listă și să fie introduși acolo agricultorii adevărați, fermierii care își desfășoară activitatea agricolă. Sperăm că în foarte scurt timp ANSA, în colaborare cu autoritățile competente din Federația Rusă, o să facă acest proces. Totodată a fost discutat și subiectul cu reexportul, adică în mod normal Federația Rusă a solicitat sporirea controlului asupra operațiunilor de export sub aspectul neadmiterii importul în Federația Rusă a fructelor din alte țări sub paravanul documentelor din Republica Moldova. Lucru care este, din punctul nostru de vedere, inadmisibil și noi suntem mai mult decât disponibili să colaborăm cu autoritățile Federației Rusă pentru a nu admite reexportul ilicit. Considerăm că această decizie de ieri este una istorică. Sperăm că ea va fi implementată foarte, foarte curent
de către ANSA și noi, în sfârșit, treptat mergem spre un comerț mult mai civilizat, mult mai transparent, în perspectivă, lucru care am menționat și eu și alți colegii mei ieri, că noi trebuie să eliminăm lista exportatorilor și orice producător care corespunde cerințelor țării unde se importă producția și dacă el este competitiv pe aceasta, pe acea piață, are dreptul să exporte. Treptat, pas cu pas, probabil că noi vom ajunge la acest lucru. Dar la moment este o noutate bună pentru foarte mulți agricultori care zilnic ne dădeau apeluri că nu înțeleg de ce nu sunt exportatori, de ce nu sunt incluși în această listă și nu înțeleg după care principiu, după care criteriu este întocmită lista exportatorilor. Considerăm că acest lucru este foarte benefic pentru agricultura Republicii Moldova. Acest lucru am avut de comunicat. Întrebări. Văd că sunt. Prime. Aflat la Moscova, dumneavoastră ați spus că sunteți rus de naționalitate, că vorbiți și gândiți rusește. Exact. Întrebarea mea este interesele cărui stat reprezentați și când o să începeți să gândiți și moldovenești? Eu gândesc rusesc, deoarece apartenența mea rusă, niciodată nu a fost ascunsă, sunt rus, îmi place cultura rusă, dar eu sunt cetățeanul Republicii Moldova și în relațiile cu Federația Rusă, precum și cu orice alt stat, eu voi apăra interesele exclusive a Republicii Moldova. Nu există altă patrie pentru mine decât Republica Moldova. Sper că v-am răspuns exhaustiv. Sau vreau să precizați ceva? Vreau să vă mai întreb ceva. Când permiteți. Dumneavoastră, cum ați fi votat la APC? Pro sau contra ca Federația Rusă să-și recapete dreptul de vot? Eu am răspuns la această întrebare într-un interviu. Este un subiect foarte, foarte dificil. Probabil că eu m-aș obține în cadrul acestui vot. Deoarece au fost argumente și pro și contra, dar nu pot veni cu reproșuri în adresa lui Andrei Anastasie, deoarece dumneavoastră au avut argumente plauzibile care noi am auzit în cadrul ședinței fracțiunii. În 1 ianuarie 2020. Noi am discutat și acest subiect, dar el a fost relatat ieri suficient de către alți politicieni, adică asta nu este o noutate. Solicitarea a venit din partea guvernului. Ieri prim-ministru Medvedev a menționat că la acea dată el încă nu a pervenit scrisoarea, dar din câte eu am înțeles, la câteva ore după discuția noastră, scrisoarea de la doamna Sandu a venit la adresa guvernului Federația Rusie și din câte eu am înțeles decizia este pozitivă, precum și decizia importantă cu autorizațiile de transport. Dar vreau să menționez că această prelungire cu jumătate de ani, desigur că este benefică, e bună, dar noi am convenit că cumva să, de la aceste prelungiri temporare, cumva să trecem la stabilitate, astfel încât să avem predictibilitatea pentru producătorii noștri, deoarece noi am menționat că nu prea înțelegem de ce ar trebui să fie aceste taxe vamale în genere, în situația în care există acord liber în cadrul CSI, există acord liber bilateral între Republica Moldova și Federația Rusă. Eu am simțit disponibilitatea autorităților din Federația Rusă să trecem de la măsurile temporare la acțiunile și documentele permanente, constante. O zi bună să aveți!